Salutare toată lumea, numele este Alex și astăzi alături de băieții grei vom juca Minecraft. Ziceți vă salut. Salut, bă! Salut! Aveți canalul de scriere. Eu salut pe Silviu. Silviu Pro PvP-ul aici. Difficulty 1, mă cac pe ea de S-Files. Ok, să începem. Fiecare după lemn, bă, vom sta fiecare într-o casă sau... Da, toți într-o casă. Am început o mapă nouă pentru că acum a venit și PvP-ul aici la... Bă, am ăsta. Ce să-ți fac? Eu să o bag pe gât, ce vrei? Mai avem aici alături de noi un prieten pe nume Sabizi, vă știu ceva. Salutare! Da, el deocamdată n-are baterie la telefon și da, data viitoare o filma cu el. Aia-s băi, lemnărăgii, George, ăsta, cum să îl cheamă? Eu zvăcar, bă! Mina mea, am zis. Bă, suculeme! Bă, stăm toți, bă! Toți, mă? Da, o explorăm toți. Păi dar nu-i mare, Mina, e mică, dar ne destul de Bă, eu sunt la cu mâncarea. suculeme. Faceți repede un furnal, că am o groază de mâncare. Eu sunt cu Ne stabilim într-o mină. Păi aici unde sunt eu. Eu sunt cu lemn. Vedeți că am făcut eu crafting Mă, table. faceți și voi un furnal dacă aveți. Am făcut eu crafting table. Deci, bă, vorbiți voi mai părând așa. Bă, mai părând, da, chiar. Mai părând. Și veniți unul mai încoa. Hai că am venit altă. Hai să minăm băieții. Nu știu dacă se aude George. George vino mai lângă noi aici. Sabi, te duci în partea aia că tu nu vorbești. Da. Vino încoa, George, ca să te auzi și tu. Și Gabi vorbește puțin. Hai, Alex. Hai bă că eu m-am apucat de mina băieții. Băieți, aveți și voi niște piatră să faceți un furnal? Da, bă, hai că am luat eu. Hai că am luat eu acum destulă Am mâncare piatră. groază, nu... Am luat eu destulă piatră. Furnal sau chest? Furnal. Gata, hai că am făcut aici în mină. Să vede, bă. Da, mă, să mai iau găină pe aici. Uite-o aici. Bă, și la mine să vede că am... Bă, e o oaie aici. Eu am exteriorul ăla. Eu nu am nimic, o am la mijloc și uite-te și tu cât de bine se vede. La fel ca la mine. Uite. Și o am la jumate, frate. Uite cum se vede la mine, stai că dau și exterior. Joacă Sabin. Ia uite. Bă, dați-mi și Gata, mie de-aia. am căzut într-o mină pe aici, nu știu pe unde, să mergem mai încolo. Bă, Alexe, bă! Bă, s-aude un spider, dar nu cred că e în mina asta, e bine. Nu știu, mă, să-l bat. Ia uite, youtuberul aici. YouTuberul. Că-am venit. Eu mi-am pus itâna, că vă dați și voi seama. Dacă vreți să continuăm seria, nu uitați să dați un Bă, like. mai faceți și voi furnale, cam prea multe. Câte furnale vrei, bă? Mai facem că două. Alexe, tu pe unde? Stai, Alexe, că-ți fac o scară. Păi asta vreau să încerc. Oh, cât lemn am luat de aici, cine le-a dat? Eu! Am și 15 lemn. Trebuie și mie aici. Ce trebuie să nu mai zic? Bă, nu mai da. Care cade, mă? Sau care mare? Eu îți fac scară aici. Nu mai, mă, că am urcat deja. Ai urcat, eu... Aia, dar las că e bine. Dă bă și mie lemn. Dă bă mie lemn. Pe unde n-ai bine mai făcut? Băi, vreau să o fac. Facem... Cine vrea mâncare? Ce mai vrei? Facem și parcurs, ia uite. Bă, Silviu. Dacă vreți să facem o mapă de parcurs, dar nu, o descărcăm, dar nu acum. Ce? Bă, deja eu nu mai am mâncare, mi-e foame. Veniți la mine, bă, Vedeți că iau și un stick. Uite acolo, m-am pus eu și fiecare ia Păi ce de cum am apăsat, mă, că-mi bag piciorul în ea de aplicație. Alex, Gata. M-a scos din uitați, am aplicația băgat de aici căcat. să luați pe rând. Am luat Și mie. Hai că vă pun Bă, da, bă, chiar și... Bă, nu mai dați, că ne omorâm. Ați luat din chest? Ce? Da, mă, Da, și mie. Bă, eu zic să facem ceva. Am făcut, De băieții, game mode. am făcut eu un chest, nu mă, nu ne dă nimic. Am făcut eu un chest, puneți Și eu am ultimele. făcut. Că mă duc să lemn. Eu mă duc să omor niște animăluțe. Am mai Bă, găsit- care mi-a luat lemn? Bă, dar cine mai are mâncare? Că eu mor. Am eu un stick, am pus eu un stick în Dă-mi chest. coace, că nu mai Du-te ia din chest. un Lua de chest. foame în mine, dă-mi coace. Dă-te fă din potecă. Unde, bă? Era în chest acolo, bă. Nu-i nimic. De ce? Care a furat? Care a Bă, furat? deci am pus acolo groază de A mâncare. luat tu, George, bă, pune și tu cărniță Bă, în pune chest. și tu, bă, carne, că uite-te și tu, mai am puțin și mor. Eu am groază acolo. Uite cât are. Dă-mi coace. Ai văzut, Alex, doar că am băgat acolo o groază, ai văzut? Da, mă, eu am luat doar două, că nu mai puteam de foame. Nu, bă, încerca să nu mai dați sprint. Nu văd nimic în mina asta, bă. Bă, pădure de bra. Nu ceva din pădure de bra. Eu dacă Am două lune. Silviu se ocupă cu casa, că el le are. Dau lemne, eu. Eu și acum ce crezi că fac? Ia lemn. Eu pe acum eu ia lemn.
Bă, George, i-am tu mie bărci. Cred că știi ce e la bărci, la alb. Da, la alb, așa. aha. Așa că, bă, de ce? Bă, e lag pe server, că... Eu n-am. Nu, că nu Băi, mi se băieți, eu dau nu mai astea. găsesc mâncare. Poate Nu mai la găsesc tine. găini vaci de-astea. Lag. Ai tu. Lag! Noi n-avem. Bă, aveți lag? Nu. Am o ce are. Mă refer, ia sparge Bă, un nu bloc. merge. Sparge un bloc. Da, Ce mă? Netul ăsta, hot. hai să facem un screenshot. Ok, am revenit. Nu mi-a fost. Nu acum, că nu pot, că n-am... Bă, dar mie de ce nu mi-apare? Unde n-ai nici mie? Da. Nu mi-apare, Alex. Dă-i un refresh. Ok. Nu te-ai conectat, cred că mă. Uite că l-o ăsta e mie. Gata. Nu mai găsesc găini, nu mai găsesc găini, nu mai găsesc găini. Ok, mi-am făcut o porbă merită mai puțin lemn. A urcat tot sus. Vreau să fac niște charcă ca Silvia, să tu mai unde ești? stau în Nu mine. sus, iau lemn. Dar nu mai găsesc Lina. Gata. Ok, să luăm lemn. Mai ziceți voi și voi, mulților ceva. Ce mă să zic? Aveți canalament de Am eu lemnul. Nu, ce l-a făcut. Da. George. A intrat George, mă. George. Băiat. Un băiat Pitic. băieții. Un băiat pitic. Am eu lemn de foc. Păi nu vreau să fac și o cearcă de la ca cărbune, ca să minez. Alex, Da. ai niște lemn să fac un pat? Să te cultivi, Da, să ieșim normal, noi? normal. Să facă zi? Easy, bă. Da, nu, e noapte. Dăm coa. Dăm Vă cu. spun lăna în chest. Da. În ăla de sus. Bă, ieșiți voi după... Stai să facă pat aici. Uite, uitați-vă pe chat, uitați-vă pe chat. Uite o niște băieți. Bă, cine e șacal? Haideți voi ieși, scuze, ieșiți voi după Eu am să... ieșit. Hai, culcarea. Bă, ăsta, George, așa. E timpul să dormiți. Hai, Culcare. dormiți, doamne. Gata. Bă, sper că... Bă, mi-au și un skin, bă, mai Gata. frumos, mai Doamne ajută, nu găsesc pe Mamă, aici. ce lag face, că de tras Dumnezeu ajută-mă. Mai mergem la Deni, mă? Nu. Seara asta? Hai, o să mergem. Mergem la Deni, mă. Dați și mie lemn, puneți în chest. Hai că vezi că e în ăla de jos, Gabi. Hai că eu mă apuc să fac Haideți să casa. deschid. Ba, trebuie să meargă. Bă, îmi face... Da, lasă-mă. Fac eu casa. Wait, nu, lasă-mă cu făcut. Bă, cine a luat ăla din Eu, mă, că ăla? trebuie să-mi fac cearcăul. Păi nu mai am de ăla. Ce mâncare? Da. Stai că Nu mai spune. găsesc găini. Ce-am pus eu în chestul ăla de jos? Am mă Trebuie, caut stai eu, cu vă târnăcopul. cresc la unul, am. Bă, să nu... Bă, să nu- uitați, bă, mina aici. Da, mă! Vino să Să nu, explorez să nu camele. luați nimica din Păcat, furnal, bă. Ok, stai că mai trebuie niște de... Da, Bă, mai ia, bă, bă. poliția, uite, Bă, firmele mai ia porci. Pă, du-te Da, și ia, omor animale, tu. Eu iau porci. Dați-mi mie Bărci, și mie. am Alex, înțeles ai piatră. porci. Lasă-mi iau eu Ce? piatră. Piatră am. Nu mai Dă și dau. mie un chest acolo. Care? Cine Trei Ăla de așa? jos, da. Gabi. Bă, un zombie. Bă, creeper, bă, ale, filmele. Aleu, mamă, ce mi-a pleznită de la spate. Uite-o, măr, uite-o, Pe măr. la spate, pe la spate. Îți place dosul rechiga mărui? Nu, să iau niște lemn. Ce mă Să mă Da, bă, apuc. că... Zi, le fac eu o casă șmecheră, știu eu să fac casă Lasă șmecheră. pe Silviu, că Silviu e baza noastră de copii de găoară. Pe la spate, pe la spate. Alex, mai fac o casă de aia cum am făcut pe aia, mapa aia noastră cu când eram noi full diamond. Bă, Da. băieți, ia Casa aia fiți cu atenți. scările alea care ne făcusem în camerele, mai știi? Da. Mie mi-a Fac venit casa aia? Da. Bă, băieți, mie mi-a venit o idee. Dacă toți avem, stăm aici și avem de-astea, cum îi zice, ciuperci, de ce nu facem supe? Bă, ia stai. Da. Ce, mă? Bă, știi că noi putem să ne facem o casă în copac? Eu vreau să fac casă în mine. Hai, mă, fiecare cu casa lui, mă. Ok. Eu am casă în mine. am Bă, ăsta e zis. copacul meu, ăsta e copacul meu, că o să-mi fac casă în copac. Dar v-am zis ce casă în mine. Casa lui. Am decis acum. Gata, am revenit. Băi, George, să faci tu casa ta, fiecare casa lui. Eu îmi fac casă în mine. Bă, deja am Fix început, așa. am început să-mi o fac pe mine. Una, 2, 3, Deja am început de 4. Bă, dar îmi trebuie o foarfecă, bă. Du-te Are și- cineva, mă,
Iron. N-avem, bă, abia suntem la început. Mamă, bă, 2 iron, mă, trebuie. Abia suntem la început. Ce fac eu bărcile? Mamă, bă, mi-e ieșit frumos. Nu, ce frumos mi-a ieșit asta aici. Ce cafe? Cine? Să la Silviu. Fac asta în copac. Eu îmi fac asta în mine. De ce casă și-a făcut așa? Ia. Urcă. Păi trebuie să fac acolo. Urcă, pică. Pică. La fel ca o S-a George. picat. Lunacea. La? Mamă, ce Ce casă. e aici? Bă, acum... Nu sunt niște lemn. Am găsit o mină pe aici. Mamă, ce casă își face și de ce își face. Cu desig. Păi, dar cu desai. Cel. Bă, nu mai înjurați, bă, că filmăm aici. Punem și noi niște torțe pe acelea. Pe la spate, pe mine, Alex, prăjușul aici ceva unde e mină. Mamă, ce frumos. pe mine nu trebuie. Prăjușul aici. Lângă mine, am aici. Mă duc și aici să-mi fac ceva, nu? Crafting table. Unde-i, mă, la lemnul ăsta? Nu e de cea mai Sunt impresie că ar asta trebui să... multe beți, că vreau să fac story. Mamă, bă, îmi trebuie, bă, că făceam un design aici cu alea, Ce cu trebuie să frunzele. Iron, nu știu dacă aveți unul. Am găsit o mină, mă, să o explorez? Du-te, te rog, deja că îmi zici de găsești iron Stau cu aici. tine dacă găsesc? Da, n-ai voie, bă. Nu, lasă-mă să explorez. Dar du-te și tu în mină. Mă, dacă cine e în mină... Mă duc eu, bă, cine are niște torțe? Vă rog frumos. Eu am. Dă și mie celule, să Bă, mă duc să iau preferește ăsta. puțin de fricoții. Să preferește puțin de fricoții. Da, bă, că nu mai putem muri. Eu, dacă Dă și băgați mie, Alex, clint niște ca nebun. torțe în spatele tău. Torțe? Sus, da. Că mă o să iau Da, singur. trebuie să... Așa. Spargi și tu ca să... Dar vezi cum spargi. Că dacă mi-e stricat toată asta, te spargi. Așa. Deci dacă găsiți Așa. ceva de iron, e perfect. Mă duc acum, Silviu. Prietenașul meu. Bă, eu cred că mor, dar mă risc. Mă risc? Riscă-te, frate. De la 1 până la... A, ți-ai pus cu paralel, nebunule. Degeaba m-am riscat. Am găsit iron, 2. Fix 2. Bă, mi dai mie. Hai, bă, ce cu lagul ăsta de spare așa blocurile. Da, Fix 2, din fix cauza 2. că ființar, în fine. Mamă, de ce fac? Urca sus, mamă, să vezi ce Vină casă. la mine acolo. Că vin. Mina aia acolo, la unde suntem noi. Dar, hai să... Nu! Uleu, aici e Alex, nu, ce era să picând. Hai că vin, hai. Bă, a cui patul ăsta? A, lui Alex. Al meu, bă. Hai, Alex. Hai, de bă, lag. Hai. Bă, da, Gabi, tu știi că ai un lemn în cap? Da? Da, ai un lemn în cap, uite, stai așa, uite. Da, Nu e, mă, ăla-i skin-ul meu. Păi da, ăla e un lemn. Vino aici că ți-am pus în furnal, mă o să mai explorez mine. fac asta în mine, o să iasă și mie. 1, 2, 3, 4. Vezi că ți-am pus acolo 2, mă o să explorez. Și Cine dau vrea iron post să-mi și zică. filme și tot. Și serverul meu tot. Poate nu ajunge. Uite, hai că am dat și de cărbuni. În rest... Mai ai cărbune, Alex? Să fac eu. Da, cum am găsit? Fac tăia Dă și mie ca să... Vino la mine jos, că am scări și pot să... Cum îi zice, că dacă veniți să găsiți iron, vă dau și voi, Nu, știi? băi, eu chelesc toți copacii de pe aici. Dă-mi fac. Nu fac niște cărbuni să fac. Apa natură. Ai lemn? Da. Am un taxi. Băi, eu chelesc copaci. Dacă vi se pare un copac Bă, dar nu pot dat să ajung sus. un fenomen, Uite că mă... A, Poți să spargi aia, nu? gata, am. da, normal că am pickaxe. Bă, dar de unde mai găsiți și o mine? Bă, Caut. Hai mă cu lagul, mă. apropo, asta e de... Mină. Sunt obișnuit. Oh, ce mică e, bă. de asta.
Bă, băieți, am plecat dat și căști la el? Dacă nu o mai Și întorc, mie să mi-a știți dat că la să știți că m-a omorât Yeti. Ieri. M-a omorât Yeti. Hai bă, ce cu așa? Când spar blocul, mă, rămâne blocat. Bă, da, un groaz de În mine rest, pe e aici, și de din cauza la că filmez și am hotspot și că e serverul meu de toate. Vreau să iasă bestială lumea asta. Sau hai să uite ca să Eu vreau să iasă bestială. Și seria, și like-uri la greu vreau să fie. Stop! Am 64 de abonați, naiba. Leze la 64 de abonați. Îmi permit cu Băieții calitatea mei, asta. cât suntem? 4? Da, Deci vine 3, 9 oi. Gata, am găsit 9 oi la fix. bravo. Ia Unde le uite. găsești, mă? Fix în spate la casa ta, oi încolo. Las că vin eu să vezi, eu uite câte oi sunt. Stai așa, mai am nevoie Una. de niște lemn. Bă, hai că ai ieșit cât de cât mina asta. Mai pe breaza minerilor, ia zi Silvie câta mina aveam. 2, De mina mereu. Găseam la diamante, stai că am găsit și o găină. 3. Și nu găsiți mine. Ia găina, neamule, level 1. Băi, un turb. Mamă, s-a făcut noapte. Băi, ieși și voi repede după Păi nu, server stai că să mă... vine- Stai că vin eu cu lână. Stai până aviz, mă culc eu, mă. Păi stai mă că vin acum, bă, că dacă e să nici după mapă nu mai găsesc. Hai, bă, că nu se dă Uite, vin acum mapa. că sunt înapoi. Aceea, câte lână ai, Silvile? Uite că am găsit și o oaie. Una. Una, eu am 4, mi se pare. Uite, îți mai dau Alex una dacă a găsit o oaie. Hai că am găsit-o. Uite, și eu am găsit una. 2. Bravo. Bă, văd pe... Truzează cineva după server, că n-am pentru tot spat. Hai, bă, ieșiți, bă, să mă culc Stați, eu. mă, că am... Hai, mă, repede, În spate la casă, la până tine. fac Uite, vă paturile. păsesc un copac, la Hai, tine acolo. ieșiți, mă, repede, Hai, mă, până lasă că ieșiți vine voi asta. după Uite, server. uite, uite-ți-le, mă vezi, uite. Te văd. Până ieșiți, Te eu văd. mă culcam. Ia uite-l pe Uite, Gabi, mă. ia uite-l pe Gabi, tu. Uite, Gabi, acum tu. fac paturile. Am un pat și aduce și lână. Silvia, aduci tu o lână. N-am. Am eu. A, bă, da, am și eu. Unde-i patul, Alex, de aici? Bă, te urci mine. sus în copac. Așa de bine. Unde e lui, Gabi? Aici. Dă lână acolo. Ia, Uite, răscară. Unde? aici. Cât ai? Una. Una. Vine Aici două. ai. Uite, stai că am... Silvile, dăm cu Băga lână mea ta. și de Vino sus la mine. trecem Stai, cu Alex, că acum găina. ne Te omoră, mi-ai dat ghinion. Găina, băi. Dăm cu lână aia. Bă, e bine că n-am băgat zombie, că Aici. până acum veneau nu merge cu să groază fac de asta. zombare pe noi. Da. Găina pe Da, da. mă, Mai ai că- una acolo. Unde? Stai, Mai ai una, maro. Nu, mă. Niu. E, ce ai Deci cât făcut? am? Am uitat să iau lemn, că s-a făcut seara. George, tu câtă lână ai? George, ești după server atunci. Ia cu alea ale Silvile, ți-am aruncat acolo. Bare mi se spawnează și spawn aici, se face spawn. Hai, aici. gata? Sunteți gata? Gata? Hai că m-am pus în pat. Hai că-l pun și Gata, aici. m-am pus. Eu îl pun patul în natură, hai eu pune-te așa. Gata. Eu pun sub stele. Și eu tot la fel. Gata. George, caută și tu. Bă, dar nu mai sparge spatul, că nu mai văd de spam pentru acolo. Da, eu vreau doar să se facă zi. Că vreau să-mi pun patul acolo la mine. Acum am pus și eu de casa mea. Frumoasă și Mamă, ce lac face la mine. Silvile, vezi că o fac cam lângă tine așa. Hai să plantăm și noi pomii, să fim băieței buni. Uite că mai avem un pomuleț, să punem aici. Am găsit o mină. Cât lemn. Mamă, cât lemn. Cât lemn, doamne, cât... Bă, casa lui Gabi e fix lângă... Aproape fix lângă a mea, dar a mea e fix lângă a lui Silviu. A mea e de poate. Nu, e aproape, e aproape. Parte tu. Silvia, vezi că iau și un brușor la crafting pe după. Deci am și unul sus, am și unul sus. Te văd, George. Veți. Descări. Nu sunt aici. Citește și tu numele. Nu-i... Ce? Ia arată. Ia uite. Ia uite, încă una aici, încă una. Sunt într-o mină. Cred că nu este. Aoleu, cum stă și pomul ăla, nu. Revenim.
Gata, băieți, am Mă revenit. relaxează. O pauză mică, am șters Eu sunt puțin fratele lui memorie. Silviu acum. Păi, Nu mi se și- generează mapa. Eu nici nu. A, bă! Gata. Așa am gata. Bă, de unde am eu Dark Oak Leaves? De la mine la cap. Cred că a căzut de la tine. Lasă. Ai să-mi bagă n-am nimerit care a fost beții. Bă, i-am luat minge, Sabi. Da. Zice Lidea umflată ca ta, numai că are bulinele alea albastre. Am găsit și diorit și de ăsta cum grea, uite că am uitat. Bă, nu vă supăra dacă mi-am făcut casa lângă aproape de Silviu, nu? Tu, bă, băi, și eu am fix lângă Silviu, 2 pași distanță. Conec! Uite, George, vrei să-ți faci pat? Da. Am eu o lună și vine și mai omoară și tu o oaie. Mă nervează. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Perfect. Bă, poate pica live-ul, lasă pe aici. Ce șmecheț ieși. Conac. Ce conac cum e? Puțin. O să moară Gypsy, zici că e conac. Bă! Nu că... Conac în copac. Unde e Conacul Alex? Belu. Aici a ieșit. Asta vreau să zic. Nu te bă, zici că e conac, ia să văd cum e. După aia să zic de ce țel jos. Bă, ce Gata, frumos băieți, e ieși. hai, bă, cu primul episod să ne întâlnim și să închidem. Nu, bă, ce frumos mi-a ieșit casa. Zici că e conac. Da, închidem. Nu, că n-am închis. Veniți și voi sus să facem o Outro. outro, Să așa. suntați că e frumos. Să facem așa cu third person, să ne vedem. Haide toți sus la mine în sus. copac, haide sus la mine. La tine. Ia te mă, vedeți, să vedem, conac. să vedem cât de greu e să urc Salut, cu George. spatele. Oh, cât de greu. Bă, Mă, nu ia dați uitați-vă, față de mai sunt mulți conac, ia ani. uitați. Hai, Conacul Belu. veniți toți lângă Silvia aici. Hai înapoi. Stai să mă dau și eu pe... Eu sunt live, așa. Silviu, Am cu picat, toporul. bă. Veniți, bă, aici, dar voi urcați. cum Silviu trebuie. Frizerul. Anulați. Hai, bă, închid eu cu Silviu. Cam atât cu acest episod. Numele meu a fost Alex, alături de Silviu Silviu, Frizerul. Aveți canalul meu de descriere. de Silviu, de Gabi și de George. Pa, pa, ziceți vă ceva. Bă, Salut, aveți canalul meu de descriere. Salut, salut.